Cine e pregătit de joc? Eu! Și cine e pregătit să câștige? Eu! Astăzi este o zi cu multe activități. Vom avea parte de multe jocuri. Și avem aici și un cadou! Pentru cine va câștiga competiția, bineînțeles. Îl vrei tu? Trebuie să te lupți și să câștigi jocul. De acord? Hai, încă o dată, Luca, concentrează-te. Foarte bine! Wow! Very good! Wow! Ia spuneți-mi cine este cel mai bun țintaș. Cine a câștigat această probă? Amândoi? Deci punctul merge la? La cutie! La cutie! Suntem aici la a doua rundă. La fel, să vedem cine e cel mai bun țintaș. Cine așează cele două cercuri pe băț primul va fi câștigător. Pregătiți? Luca, nu trișăm. Nu trișăm, Luca. Luăm cercul, ne ducem în spate. Ne ducem în spate și numărăm mami până la 3, da? 1 2 3 5. Pregătiți, Luca? Start! La al tău, la cercul tău. Haideți! Cine introduce primul cele două cercuri va fi câștigătorul acestei probe. Cine are... Luca, mai în spate. Așa. Luca, ești prea în spate. Bravo! Hai, repede! Am avut și un mic musafir. Haideți, de la băț. Haideți, la băț. reluăm. Câștigătorul acestei probe este Luca! Bravo! Data viitoare mai exersezi, tati. De ce te duci? Uite, Luca, da. Trebuie să învățăm să și pierdem, da? Bravo! Bravo, Evelin! Mai insiste, mai antrenează, Evelin, ia mai antrenează. Hai, hai, hai! Hai, ia, trebuie să liberi. Suntem aici la cea de-a treia rundă. Cine aruncă mingea în cele două cercuri va câștiga această probă. Luca, un pic mai în spate. Mai în spate, Luca. Așa, pregătiți? 1 2 3 start! Start! Aruncați mingiuțele! Bravo! Luați-o și dați-o în următoarea! Bine! Da, fă un pas în față, fă un pas în față, sar peste cer, sar peste cer, vă dați. Așa! Bravo! Nu mai, de sus, Luca, de sus. Hai, hai, Evi, hai! Nu trage de tine, nu pierde timp. Dă-i! Încă o dată! Luați mingea și încercați! Și Luca și Evi.
Avem o surpriză pentru voi! Închidem ochii. Da, Închideți ochii și așteptați să vină mami la voi. închide ochii, Luca. Știi ce facem? Da! Fac-o! Played this game and played the fools. Don't you think that I say la vie? Easy come and easy go. I'll go high when you go low. Don't you think that I say la Ia, Evi, Tonie, dă-mi calculi. Vezi să nu ia, Evi, să vedem ce ai și tu acolo. Tati, mă ajuți? Da, da, tu? Adună-le! Ajuți! Ia să vedem, Evi, ce ai tu aici. Trebuie să o punem la și pe asta. Wow! Mama? will I wanna be Și sunteți pregătiți să descoperim și premiul mare lui câștigător? Acum? when I pin it, it's heads, not tails. Am avut parte de 3 probe. 2 le-a câștigat Evelin și una Luca. Prin urmare, câștigătorul concursului este Evi! Evelin! Poftim! Îl deschizi tu, da? Da? Da, îl împărțești. Data viitoare te vei concentra mai mult să câștigi tu următorul joc, da? Ce avem aici? O cutie! O cutie. Și ce se află în spatele cutiei? Oare? Oare? Ce avem acolo? Hai de faci! Dar de ce te unde? De aici, mă? Băi, da! Hai să vedem, întoarce un pic așa. Avem slime! Will I wanna be with all these words Ia, deschideți amândoi să vedem ce avem acolo. Facem acolo, la aici, la afară. Nu, pentru asta va trebui să mergem acasă, să ne bucurăm de premiu. Hai să mergem, luăm acea cutie. Ești fericită? Da? Vreau să mă uităm, vreau să mă uitați. Ui, nu, e a mea. Eu, sunt de cadou. Și pune și acadelele. Mergem acasă să ne jucăm cu slime-ul! say la and I don't wanna be out of sight. The way I look fills me with fright. Well, I don't Abonați-vă dacă v-a plăcut.